Se strâng trupele. Aceasta era formațiunea prin care avansau pe câmpul de luptă, încet, încet, dar sigur, spre liniile inamice. Sagitariu, zidul împotriva săgeților. Impresionant. Haideți să aplaudăm. Să știți că este una dintre puținele ocazii când trei formațiuni de luptă diferite, cea de la Alba, de la Cluj și de la Zalău, pun în practică o astfel de formațiune numită Sagitariu. Țestiunile sau țestoasa. O formațiune de înaintare care apără din față, din laterale, de deasupra. Vedeți că secretul armatei romane constă în unitatea grupului. Trebuie să ai grijă de viața ta, dar în același timp și de viața camarazilor. Aici la umbră, oamenii ăștia se vadă. Este oarecum dificil, vă spuneam, este pentru prima dată când aceste formațiuni de lupte sunt efectuate de trei trupe diferite. Este nevoie de mult antrenament. Fabin, ține un pic de asta. Cei care dau comenzile și au în spate pe acel panaj transversal peste cască sunt numiți centurioni. Elementul de bază într-o armată romană. Fără ei, în armată ar fi un haos. Asta a fost, să zicem, o încălzire pentru bătălia finală de la ora 5, când toate trupele de romani vor înfrunta trupele de daci. O să continuăm exercițiile militare. Iar acum vom asista la o demonstrație efectuată de Terra Dacica Eterna. Haideți să aplaudăm!